Ah, mi-am prins mâna în cabluri. Și maybe fugărită. Aia e, să mai... Boss! Scuze. Bun, hai că nu campează. Nu campează, s-a dus în... Că nu încoacă, n-a jos. Bine, hai să dăm kill, hai. Poate nu vine asta. Nu vin. Și o să-ți dau și eu wake up. Dă-mi. Îți dă meg. De asta. Ce asta? După... Să dau heal. După aia mă duc să mai salvez. puțin. Și dăm și mie wake up. Rural și-o picat. Iar ți-a picat netul. Vine aici. Vezi că vine asta încoace, cred. Măcar să dau heal. Iar e po... Că-s grav. Tell me something that I don't know. În gură. Exact. Unul mai este scal, tu vine killerul. Bă, dar stați mult în dulapul ăla? Killerul văd că nu vine aici. Ei, poarta. O sărit peste... Proastă mai e. O sărit peste gaură și mi-a dat grep după geam. What the fuck is this bullshit? O ajuns aici. Oh, și tot pe mine mă vrea. Nu vine după tine. Antală! Tot pe mine mă vrea. Ăla era heciu, da, ăla Ne era heciu. spate. Ăla era heciu. N-am ce. Nu contează să fie cole măcar. E după tine come? Da. Mă duc să repar atunci dacă o iei de aici. Ei, A reparat. Yeah, boy. Ok. face asta? Uite-l. E departe, e aproape de casă. O să vedeți ceva frumos. Oh, hai să mă duc înspre come să-l ajut. Oh shit. Here we go again. Uite la acolo, la gate-ul ăla, Radu. Uite, uite, vine spre noi, vine Vine, spre noi, vine. vine spre noi. Let's do this. Haide, o aștept și pe toții, hai, hai. Da, atâția mi-e scăpat. Georgiana underscore fr Ce? Georgiana underscore fr zice Belești. Radu suce și
Am un Billy lângă mine. E heg. M-a văzut pe mine, come să te bag undeva. Nu a venit pe Eu, mine. de bulangiu. Hai, tot știu că tu ești la Bungie. Nu sus m-am uitat. Uite asta. Chiar nimeni nu o să-i facă. Hai că am luat-o de pe voi măcar. I-am dat stun. Stun. Ia la Fuel. Nu mergi punctele. Nu a fost Fuel, era un... Nu te văd că nu mergi punctele. Eu dacă vin spre mine, come că e ocupat cu ăla, ar fi fain. Stai puțin măcar să le ia de aici, nu? De fapt, da. Uite cum se uită la mine, de parcă i-am făcut eu ceva rău. Au fost trep în față, ai văzut, nu? Măcar atât. Oh! Bă, dar cum Dumnezeu, mătii, reușești să nimerești toate planurile alea? Vezi? Hai. Am înțeles. De atunci eu o să fac. Dar unde pune asta capcanii? Vedeți că încă e acolo. Și o să vin la cineva ca ajută self-care. Nu! Mine! Nu cred că mai este aici. Trebuie să mergem sus? Sau afară? Ăștia doi nu afară. Hai sus, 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 e una la generator. Sus fix aici, deasupra mea. I think we did a pretty good job so far. Nu! Mine!